Să vă povestesc o situație reală de acum câțiva ani, când la ședința noastră multidisciplinară, periodică, de la Baylor, acolo unde participă și medicul, și psihologul, și specialistul în schimbare comportamentală, și navigatorul de sănătate, discutam despre planul de îngrijire al unui pacient. Era vorba de un pacient cu o boală infecțioasă cronică, care tocmai dezvoltase și o afecțiune pulmonară și care, în ciuda acestor riscuri și a analizelor proaste, fuma și își lua tratamentul haotic. Și în acea ședință, la un moment dat, cineva a spus cu voce tare ceea ce cu toții gândeam. Omul acesta nu este irresponsabil. Omul acesta suferă și e dezorientat. Iar noi, ca specialiști, încă nu înțelegem în ce fel și cum să-l ajutăm. Vine la consultații, știe că e în pericol și totuși nu reușește să facă schimbările necesare care l-ar proteja. De ce nu reușește? Era întrebarea noastră la ședință. Și discutând cu toții pe baza datelor din dosarul lui, răspunsul părea simplu la prima vedere. Ne gândeam că poate nu înțelege cu adevărat ce se întâmplă în corpul lui sau formulam o ipoteză precum aceea că dacă i-am explicat mai clar, mai specific, mai direct, atunci pacientul s-ar schimba. Dar medicul îi explicase de cel puțin 4 ori ce se întâmplă în corpul lui. Și atunci, poate că de fapt nu era vorba de informație, poate era vorba de motivație, poate că pacientul pur și simplu nu voia cu adevărat să fie bine. Sau poate că nu era suficient de teamă de ce i s-ar putea întâmpla.